aici. Wow. În lume. Ia, ține Bostan. Hai că mai vine una. Filmezi? Ești. Trebuie și el camera. Că se balancează. Da. De la cap. Snorkeling. Știți că știu ăștia cu bărțile aia? Hai. Cu apa. Scăpa. Gata, hai să de caie. Da, nu-mi dau seama exact cum am întors așa. Bă, cred că dacă nu intrăm prea mult, nu ar trebui să le punem, nu? Nu? Deși nu pare, apa este foarte adânc aici. Amu! Hai mă, o pun puțin. A, lăsăm o bagi un pic așa, ok? Chiar asta. Dangerous? No. They are dangerous? No. How deep is the water there? 5 meters? Oh! Yeah? Să zicem că mai bine decât ce. Oh! It's here? 5 meters, wow. And now we can use this, no? Yeah? Ah, yeah. Yes. Later, yes. No, să mergem aici. Ah, here is magic, no? Ah, it's okay here, yes. But here is deep, no? I thought I was walking, no? Ah, it's deep. Okay, yeah, here is okay, huh? Yeah. Okay. We just put our face inside. Yeah. Hai, du-te tu. Așa.
Sper, mai facem o filmare? Da, mai trebuie să Hai, mi-a zis să intrăm? Snorkeling-ul făcut. Tesa filmată. Uite băieții noștri sunt aici. Gata, mă? Top! Top, Top. nu? Da. Hai, dar nu vorbim. Răcorică. Răcorica, mă? Bă, ce i-a dus mintea să pună nisip aici? Da. Asta cum e? Asta e chiar. Bă, nu filmezi? Că nu e niciun LED aprins. La mine e. Ba da, e. Ce frumos. Păi... Angel. Hai să ne facem și noi acolo. Bă, welcome to Angel. Ia poftim. În mijlocul oceanului sau ceva. Bancul de nisip. Ce tare apa. Insula virgină. Da. Are un metru apa. Opa. Ia uite. Ți-ai luat ochelari, șapca. Uite, a rămas acolo. Hai. Hai să ne luăm un pic la întrecere. Hai. Hai. Ce cursă strânsă! Remus e la o jumătate de metru în față, dar Alexandra vine din urmă, rapid! Remus nu mai are gaz!
Opa, opa. Oh, nori, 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 nori. Oh, e ancora. Ah, iya.